Salutare, prieteni, bine v-am găsit la GSP Live. În mai puțin de 30 de minute avem cel mai important duel din aceste preliminari ale echipei naționale în drumul către Euro 2024. Israel-România, primul meci decisiv, dar ar putea să fie și singurul care contează cu adevărat. În cazul în care vom lua un punct, vom obține cel puțin o remiză, atunci România este calificată la Euro 2024, fără să-i mai pese de ceea ce se mai întâmplă în ultimul meci din grupă împotriva Elveției pe arena națională. Dacă avem o seară nefericită astăzi și vom fi învinși de Israel, atunci România va fi obligată să câștige pe arena națională împotriva Elveției ca să se califice la Euro 2024. Poate reușim de data asta să o rezolvăm din timp, fără să ne mai pese de calcule, fără să mai stăm să analizăm cum și în ce fel vom ajunge la Euro 2024. O să vorbim despre echipa de start aleasă de Edi Iordănescu, pentru că avem acolo o surpriză, cel puțin una, titularizarea lui George Pușcaș, unul dintre atacanții contestați puternic în ultima perioadă la echipa națională. Pușcaș a și sărit o convocare la precedenta acțiune a echipei naționale. Acum, nu doar că a fost convocat, dar iată că, deși nu marchează, nu are gol în acest sezon pentru echipa de club, iată că e ales de Edi Iordănescu într-un asemenea meci, un meci foarte important, deplasarea din Ungaria, pentru că meciul se joacă în Ungaria. Pușcaș este alesul lui Edi Iordănescu. O să discutăm dacă ne așezăm într-un 5-3-2, ceva mai defensiv, sau dacă suntem într-un 4-3-3. Avem timp să analizăm și formațiile. O să intrăm și în atmosfera de acolo, de la stadion, pentru că avem corespondenții Gazetei Sportului care ne vin cu informații pe bandă rulantă. Discutăm și încercăm să prefațăm cât mai bine acest duel capital în drumul către Euro 2024, împreună cu un om care știe foarte bine ce înseamnă echipa națională, care a mai făcut de-a lungul timpului nu doar dosare și analize pentru jucători, dar și analize pentru calificări. Lui în vremea aceea ieșeau foarte bine calificările. Sperăm că vom avea noroc și de această dată. Îl salut pe domn profesor Grigore Sichitiu. Salutare! Bună seara, mersi de invitație! Ce faceți, domn profesor? Bine chiar, da! Simțiți acum că ați venit așa pe calificare, pe un val de calificare? Chiar am mare încredere că ne vom califica. Am mare încredere, pentru că... Să nu mai prelungim emoția și pentru Elveția, să ne complicăm. Da, și eu cred lucrul ăsta. Și pot să vă spun că am făcut foarte multe rapoarte de meciuri aparte, cum este acesta. Pentru că acesta este un meci de calificare. Deci, acest meci este un meci special, gen cupă, nu mai este de campionat, în joci în grupă până ajungi la un meci decisiv. De aceea cred că echipa națională s-a maturizat. Dacă avem cea mai bună apărare din 4 goluri primite, 2 cu Elveția și 2 goluri în toate meciurile care le-am jucat în grupă, dacă avem deci o echipă care n-a pierdut, obiectivul nostru în seara asta este să nu pierdem. De aceea cred că experiența mea îmi dă speranțe ca într-adevăr acest meci, îl cunosc pe Edi, eu l-am adus și am și lucrat cu el un campionat la Fortuna Braz atunci când era în și el în formare, și pot să sunt convins că a pregătit foarte bine meciul. Mai ales vreau să vă spun câteva lucruri foarte interesante înainte de a vorbi de echipa noastră. Sigur. Vreau să vorbesc de Israel. Pentru mine este o foarte mare curiozitate profesională. Joacă 4 meciuri în 11 zile. Deci i-au jucat pe 12 Kosovo, 15 Elveția. Vin acum pe 18 cu noi. Domnilor, au 7 sau 8 jucători titulari care din data de 7 a 10-a, deci din octombrie, nu joacă. Ei s-au pregătit, nu știu, în cazărmi, la cluburile lor, dar nu au competiție. Nu vorbesc de jucătorii care sunt în afară. Eu vorbesc de jucătorii care sunt din campionatul intern, selecționați, și în special toată linia de fund. Deci, din punctul ăsta de vedere, eu spun că avem, într-adevăr, o curiozitate să vedem cum, după o așa pauză, au rezistența de joc, pentru că jocul îi va forța. Ei sunt cei care trebuie să riște. Ei, lor le trebuie victorie, nu nouă. Deci ei sunt cei care vor trebui ca într-adevăr să vină și să marcheze, să-ți ofere spații.
Dar este... am o întrebare pentru dumneavoastră. Înțeleg ideea că noi mergem pe programul aglomerat al israelienilor și în condiția în care ei, așa cum spus, nu au avut multe meciuri în picioare. Mă refer la cei care categoric vin din campionatul intern, care este întrerupt. Știm foarte bine conflictul și ce se întâmplă acolo. În același timp, ei cumva s-au și pregătit pentru meciul cu România, cu cele două meciuri pe care le-au avut înainte, atât cu Kosovo, cât și pe cu, mine m-a surprins repriza a doua cu Elveția. Au jucat nesperat de bine. Adică, din punctul ăsta de vedere, parcă au renăscut. Și în al doilea rând, să ne aducem aminte că repriza a doua în meciul cu noi, când am făcut 1-1, ei au fost, într-adevăr, mai de atunci erau jucători în campionat normal, deci nu era niciun fel de problemă în luna septembrie, când am jucat cu ei la 1-1. Deci, din punctul ăsta de vedere, și pentru mine este o curiozitate profesională. În al doilea rând, ei vin dintr-o atmosferă de război, noi dintr-una liniștită. Să-i vedem cât se pot concentra la fotbal când au relații, prieteni, frați și așa mai departe, toate norocirile care se întâmplă în zonă. Sunt convins, omenește, pe noi ne afectează, dar pe ei care sunt acolo, și ați văzut și declarațiile lui Alon la conferința de presă. Deci, din punctul ăsta de vedere, eu spun că noi avem mai multe argumente ca, într-adevăr, să facem un meci mult mai bun decât ei, pentru că acest meci este un meci de personalitate și concentrare. Hai să vedem și cele 11 argumente ale lui Edi Iordănescu, sau, mă rog, primele 11 argumente, pentru că mai avem și ceva schimbări. Echipa națională, 11-le de start, așezat într-un 5-3-2 atât de noi, cât și de formația, formula pe care cei de la FRF au dat-o către UEFA, așa a fost afișarea oficială a echipelor de stat. Așa o citim și noi, vedem după dacă suntem în sistemul ăsta sau nu. Horațiu Moldovan în poartă, deja aici ne-am stabilizat. E clar că Horațiu Moldovan, portarul Rapidului, este preferatul lui Edi Iordănescu. Rațiu, Screciu, Burcă, Drăgușin și Bancu, cei 5 de pe linia de apărare. Iani Sagi, Răzvan Marin și Stanciu, mijlocașii centrali, Pușca și Drăguși, oamenii de atac. Foarte bine, înainte de a vedea această așezare, puteam să ne gândim și într-un 4-3-3, cu Screciu urcat la mijlocul terenului și cu Ianis Hagi și Drăguși alături de Pușcaș în ofensivă. Domnule Sichitiu, cum vi se pare că arată echipa? O vedeți mai degrabă într-un 5-3-2, așa cum a dat așezarea oficială Edi Iordănescu, sau poate să fie un 4-3-3 mai degrabă? Nu, eu o văd în 4-3-3. De ce? Pentru că, în primul rând, eu sunt convins și Edia a fost în ultima perioadă într-un stagiu de pregătire la antrenorul Realului. Deci, din punctul ăsta de vedere, un mare antrenor spunea: dacă vrei să faci meci nul, pregătește-te de victorie. Deci, dacă e să stăm așa și să îi blocăm, va fi extrem de riscant, pentru că nu poți să joci la 0-0 și să te gândești că Israelul în toate meciurile a marcat. Asta mă gândeam. Deci, n-ar trebui să facem greșeala sub să, nicio formă, să jucăm la egal doar că ne sub trebuie nicio egal. Formă. De ce? Pentru că au jucători care se descurcă chiar pe spații mici. În al doilea rând, vă dați seama că dacă noi marcăm primii, automat atunci ei se vor deschide și vom avea mai multe posibilități pentru a ajunge la poartă. Pentru că acest meci este un meci, repet, de personalitate, de concentrare. Este un meci în care se afirmă jucătorii cu experiență. Ori nu poți ca să ții, ar veni 5 odată pe linia de fund, Răzvan Marin, care ar fi și el al șaselea, să stai cu 6 jucători cu valență, zic, în primul rând, preocupări defensive și să nu mai te duci pentru atac deloc. Deci să nu susții, pentru că dacă nu susții pe Pușca și pe Drăguș în față, atunci și Hagi nu poate să fie un jucător care să rămână blocat la mijlocul terenului. El, prin modul lui de manifestare în toate jocurile, este un jucător cu un aport foarte bun pentru atac. De aceea și eu cred că va fi 4-3-3 sau 4-2-3-1, pentru că nu-l văd bine, cum foarte, foarte ușor ar putea să fie și un 5-4-1, dacă tot ne gândim să ne apărăm cu toată lumea, putem să-i retragem. Domnule, pe toți. Deci sunt două lucruri. Dacă apărarea trebuie să o facă toată echipa.
Dacă vom sta în jurul careului și vom apăra în zona de finalizare a lor, atunci va fi foarte greu ca să nu faci niciun fel de greșeli 90 de minute. Sunt multe comentarii, o să le și citim pe cât de mult putem, cât mai multe dintre acestea pe canalul de YouTube al Gazetei Sporturilor, ne găsiți și pe pagina de Facebook a Gazetei, dar și pe gsp.ro. Sunt multe comentarii care vorbesc despre titularizarea lui Pușcaș. Vreau să vă întreb și pe dumneavoastră, v-a surprins? El este surpriză un mare. Atacantul fără goluri. Practic, da, este o surpriză, este o surpriză, s-ar putea ca Edi să împartă, efortul în două, el cu Ali Bek. Pentru că noi avem trei atacanți. Avem pe Ali Bek, după părerea mea, care este jucătorul care a confirmat cel mai bine până acum, el a și marcat contra, de asta mă surprinde, a și marcat contra Israelului, nu? În tur, el a marcat golul de 1-0. Deci avem el, Pușcaș și el, Drăguș și Pușcaș. Eu pe Pușcaș ar venea varianta a treia, mai ales că a renunțat la Tănase. Deci din punctul ăsta, în afara lotului. Deci din punctul ăsta de vedere mă surprinde că a ales, dar pe semne că el simte mai bine decât noi din afară, care jucător ar putea să producă mai multe în cadrul acestui meci, pentru că în primul și în primul rând Edi este un meticulos, vine dintr-o familie cu foarte multă aplecare asupra analizei jocului. Îl cunosc bine, a crescut cu noi atâția ani la acolo. Deci sunt convins că el a analizat cele două meciuri, Kosovo și Elveția. Sunt convins că a analizat și meciul nostru cu ei, când a doua repriză am scăpat, să-i mulțumim lui Dumnezeu că au ratat ei atât. Și de asta cred că vrea să-i surprinde repriza a doua, mergând pe ceea ce vă spuneam înainte, că este al treilea meci al lor, cu jucători care nu cred că mai pot să ducă ritmul. Ducă un ritm așa important, dar după și minutul 70. Au mai schimbat. O să vedem în curând și echipa Israelului. O să mai stăm puțin. Da. Apropo de modul în care au mai alternat și ei, sunt 5 jucători noi față de ceea ce au jucat din postura titulară cu Elveția. Au și 5 modificări. Înainte, hai să vedem repede, că așa cum am spus, sunt foarte multe comentarii. Hai să ne uităm și să vedem ce spun oamenii care se uită acum la noi. Comentarii de pe canalul de YouTube al Gazetei. Pușcaș titularizat, Edi se bazează pe motivația jucătorului care a fost ironizat de presă, trup psihologic ieftin, totuși valoare e valoare. Nu vă faceți iluzii, pierdem în această seară, niciodată n-am știut să gestionăm momentele critice. Cu Pușcaș, Vârf de Lance, suntem fără arme la război. Când eram copil, mă emoționau echipa meciurile echipei naționale. Mi-am amintesc și acum meciul cu Danemarca, 2-2, de la o vârstă încolo, altele sunt satisfacțiile. Poate că s-au mai pierdut lucrurile astea, pentru că echipa noastră nici nu prea a mai fost la un nivel foarte, foarte bun în ultima perioadă. Pușcaș nu trebuia convocat și el este titular, ne îngroapă Iordănescu în seara asta. Hai să mai vedem repede înainte. Meciul ăsta e de fapt meciul lui Burleanu. Dacă obține calificarea, se trăiește lejer încă două mandate. Cea mai bună emisiune, ne spune Alexandru Gabriel, e meciul lui Burleanu, doar el are de câștigat. Hai să mai vedem repede. Pariați pe Israel, dacă tot pierdem, măcar să câștigăm. Hai să vedem. Imediat mai găsim câteva comentarii. Domnule moderator, de ce nu citiți comentariile? Uite, Florin, că citim și comentariile. Aș vrea să ne bată Israel și Elveția, să nu reușim calificarea, să vedeți atunci show-ul la televiziuni. Eu zic că necalificarea asta e singura șansă să scăpăm de el, deși nu vom reuși minimum mandat. Mihail în locul lui Pușcaș era mai bun. Pușcaș a zis că vrea să-și ia revanșa. Astăzi ne calificăm la Euro, evident. Comentarii pro și contra, cumva, Mihail în loc de Pușcaș. Evident că mulți selecționeri, suntem mulți, da, întotdeauna. Da, e bine. Plus că echipa națională întotdeauna naște întrebări și discuții, atât la nivel categoric de selecție, cât și la nivel asta de... Asta este farmecul acestui sport, pentru că fiecare iubitor al acestui sport are o părere. Vă dați seama, am trăit atâția ani în Giurești și de câte ori am fost instruit cu toate de oameni care nu cred că au deschis o carte de fotbal, dar nu contează, de asta e frumos fotbalul, pentru că fotbalul este în primul și în primul rând pentru spectatori, pentru suporteri, într-adevăr. Pentru suporteri. Dacă nu îi faci pe ei să empatizeze cu tine, cu echipa, dacă înseamnă că este un sport mort, care n-are niciun... N-are niciun farmec și niciun viitor. Vă întrerup puțin, exact, pentru că vreau să mergem și în Ungaria, la stadion. Se află colegul nostru de la Gazeta Sportului, Vlad Nedelea. Vine cu cele mai importante informații de acolo, apoi ne întoarcem în studio și continuăm discuția.
Bună seara, e o seară mare pentru fotbalul românesc, o seară în care Naționala României ar putea să facă pasul final spre turneul final Euro 2024. Tricolorii mai au nevoie de un singur punct în acest meci cu Israel pentru a se califica matematic la primul campionat european după o pauză de 8 ani. Noi suntem la Felsud, o localitate aflată la 40 de km de Budapesta. Este frig aici, am înțeles că și în țară nu este foarte cald. Sunt 4 grade aici la Felsud, dar cu un real feel de 0 grade. Sperăm ca frigul să nu îi facă pe tricolor să tremure în fața Israelului. E o echipă cu care au remizat în primul meci, au făcut un egal pe arena națională, un egal care n-ar fi suficient, cum v-am spus și astăzi. Nu este foarte multă lume încă la stadion. Din ce am înțeles ieri de la organizatori, vor fi undeva în jur de 2600 de suporteri, dintre care 2000 israelieni și 600 de români. Mai mulți decât am primit bilete, pentru că au fost 462 de bilete pe care fanii români l-au primit. Până la urmă, din ce înțelegem din partea delegației Israelului, vor fi undeva la 600 de români. Probabil că aici sunt incluși și acei suporteri ai federației, invitații federației de la acest meci. Bun, am revenit în direct, l-am ascultat pe Vlad Nedelea, vedem și imagini de acolo, de la stadion. Se joacă în Ungaria, știm foarte bine, deja ne-am obișnuit de ce se joacă acolo, știm foarte bine scandalul de pe teritoriul Israelului. Haideți să vedem și echipa de start, adversarilor noștri din această seară. Nu o să zăbovim prea mult, dar așa cum spuneam, sunt 5 modificări față de echipa cu care a început Israelul meciul cu Elveția. Au și recunoscut la vremea respectivă că se bazează mai mult pe acest meci și cumva și-au mai odihnit dintre titulari. Glazer în poartă, Dasa, Vitor Goldberg și Revivo sunt cei 4 oameni din apărare. Pereț, Lavi și Gluck sunt oamenii de la mijlocul terenului. Turgheman, Zahavi și Kalaili sunt oamenii responsabili cu atacul. Apropo de israelieni și de cele 5 modificări, vorbeam și înainte de misiune, de fapt, sunt multe schimbări, dar în același timp a fost și o schimbare luată la nivel de disciplină, în mod disciplinar, da. Vorbeam noi. Surprinzător, Weisman, da. Atacantul celor din Israel, care a și marcat golul egalizator, nemulțumit că a jucat doar câteva minute, după golul marcat cu Elveția, golul egalizator, a înjurat și a cerut scuze, dar n-a fost suficient, israelenii n-au glumit și chiar dacă au un meci acum decisiv, au preferat să-l excludă. Spuneați că v-a surprins decizia. M-a surprins pentru că eu l-aș fi exclus, dar după meciul cu România. Poate s-ar putea să aibă nevoie de el, dar nu cunosc foarte bine rezervele Israelului, dar știu că am fost ani de zile într-o relație foarte bună împreună cu Puiu Iordănescu, cu Shlomo Sharf, care a fost antrenorul echipei Israelului ani de zile, care am și jucat cu ei, și să știți că într-adevăr la ei disciplina este de fier și este extrem de sunt foarte serioși și foarte duri din punct de vedere al modului în care trebuie fiecare să-și respecte atribuțiile. Adică antrenorul este antrenor, ce spune rămâne așa, Levi și alții care au mai fost la echipa națională. Deci din punctul ăsta de vedere și pe mine m-a surprins, dar pe semne că ei se cunosc și poate relația lui Alon cu echipa este o relație în care nu a acceptat o asemenea ieșire, că am înțeles că Weisman l-ar fi înjurat pe el. Da, s-ar fi descărcat, da. Așa cu vorbe nu prea prietenoase. Da. O să revenim la Israel și la modul în care încercăm să ne dăm seama despre cum vor juca cei din Israel. Vreau acum să mergem să-l ascultăm și pe Diodonescu cu declarații înaintea meciului din această seară, apoi revenim în direct și continuăm discuția. Am venit aici foarte conștienți de momentul pe care îl avem în față. We came here very aware of the moment we have before us. E un moment pe care îl căutăm de foarte mult timp și pe care l-am găsit după foarte mult timp. It's a moment that we are looking for a very long time and we found it after a very long time. Dar a venit cu foarte multă încredere, convingere. We came with a lot of trust. Cu foarte multă muncă și sacrificii. With a lot of hard work and sacrifices. Și cu multă consecvență. And a lot of consequence. Am venit cu multă încredere și energie și suntem conștienți că e nevoie de mult echilibru și curaj pentru a face un ultim pas. We've came with a lot of trust and energy and we are very aware that we need to
to make ultimul pas, a last step, și să calificăm din nou naționala României după 8 ani la un turneu. Bun, am revenit, l-am ascultat pe Edi Ordănescu, cu aceeași mină gravă, de parcă ar purta așa foarte multe greutăți de fiecare dată. Ăsta este stilul lui Edi Ordănescu. Asta, așa, așa ne-am obișnuit. Are răspundere extraordinară, pentru că și el dă examen acum. Este un examen extraordinar de carieră. Este un examen de carieră. Dacă a calificat echipa, atunci rămâne unul din antrenorii noștri pentru o perioadă mai lungă la nivelul echipei naționale. Un om 45 de ani, este foarte bine pregătit. Deci, din punctul ăsta de vedere, este un mare să-l apese presiunea, nu numai pe el, pe toți jucătorii. Pentru că s-a creat atmosfera că o asemenea calificare nu se poate pierde. Și aici este marea. Am plecat de la ideea de grupă accesibilă, exact. Grupă slabă. Adică o grupă slabă. În al doilea rând, echipa n-a pierdut. Echipa a avut, nu evoluție extraordinară, dar a avut evoluții care și-au obținut rezultatele. Este pe primul loc. Deci, din punctul ăsta de vedere, el a realizat și acum este foarte aproape ca să realizeze calificarea. E normal să-l apesc. Sunt convins că n-a dormit. Sunt convins că este nu numai el, și jucătorii sunt extrem de concentrați. Aici este problema. Reușesc să se concentreze suficient încât, odată, să pună strategia de joc pe care au stabilit-o și să o respecte. Este un lucru extraordinar, pentru că emoțiile te pot deruta. Te pot face să mai uiți puțin. Exact, exact, emoțiile. În al doilea rând, toată echipa trebuie să joace defensiv, adică să se apere. Toată echipa să aibă atitudine defensivă, care aici jucătorii noștri nu prea toți sunt atât de disponibili. În al treilea rând, sunt convins că există ca strategie și plan B. Adică dacă nu reușești, dacă Doamne ferește, înscrie Israelul, trebuie să ai și tu. Eu de-aia cred că el a păstrat pe Alibek, pe Mihailă, pe Coman, ca într-adevăr să vină și repriza a doua cu jucători proaspeți pentru atac. Pentru că, repet, noi nu putem să rezistăm la 0-0, nu putem să jucăm la 0-0. Pentru că în toate meciurile Israel a înscris. A reușit să marcheze. Și de aceea sunt convins că el a analizat bine variantele și s-a gândit, domnule, hai să-mi păstrez gloanțe și pentru repriza a doua sau pentru planul B. Sunt convins de treaba asta. Spune cineva acum că strategia e să stăm cu fundul poartă, Cristionescu, cel care ne-a lăsat comentariul ăsta. Credeți că așa se va desfășura cumva meciul? Nu. Cu Israel având inițiativa și cu noi mai degrabă să ne apărăm și... Nu, trebuie să joci, trebuie să nu le oferi spații și să nu-i inviți în terenul tău. Dacă îi invităm în terenul nostru și stăm și numai să ne apărăm în jurul careului, este o strategie proastă. În meciul tur, apropo de strategie proastă, în meciul tur pe arena națională, noi cam asta am făcut în multe momente. Am fost doar în apărare, am jucat pe minge lungă la greu. Chiar golul pe care l-am luat a fost o minge lungă către Alibek. Alibek a pierdut duelul și, mă rog, de acolo au fost mai multe probleme, pentru că au mai fost și alții care au greșit. Am avut mare noroc că am scăpat cu 1-1. Mare noroc, într-adevăr. Poate că ar fi trebuit să învățăm ceva din strategia ultra-defensivă. Păi sunt convins. El a avut meciul Kosovo și Elveția, plus meciul cu noi. Deci a avut 3 meciuri în care ea a analizat și a stabilit strategia. De asta cred eu că a început cu un jucător mai mult de luptă, pentru că ăsta este Pușcaș, care să dizloce apărarea, pentru că amândoi fundași centrali, Vitor și Goldberg, sunt jucători lenți. Și atunci poate el a zis, domne, hai să le creeze spații, să îi alerge puțin ca a doua repriză să putem să venim cu artileria ușoară care să poată să înscrie gol. Asta bănuiesc ca strategie. Nu știu, dar din punctul ăsta de vedere nu cred că a gândit că putem să stăm în jurul careului și să nu luăm gol, pentru că este extrem de riscant. Bun, pentru că mai avem 4 minute până în momentul în care începe meciul dintre Israel și România, vreau să mergem, domnule Sichitiu, să vedem ce spun sau cu ce stare de spirit au venit la stadion câțiva suporteri români care îi vor încuraja pe tricolor de acolo din Ungaria, apoi ne întoarcem aici în direct. Sper să facem măcar un egal. Egal putem? Sper să facem. Ce va atrage la Naționala României sau ce vă mai atrage la Naționala României?
ne atrage măcar să facem egalul ăsta care sper să-l facem pentru fotbalul românesc. Da, ca noi să participăm la europene. Da, pentru fotbalul românesc? Da, o mare performanță. De la cine așteptați? Cum? De la cine așteptați golul ăsta? De la Ioanis Hagi. Ioanis Hagi. Ioanis Hagi. Ce fie pe stag? Am urcat cu steagul acesta în Kilimanjaro. Toți prietenii, cunoștințele, locul de muncă, tot. Asta înseamnă. Și cu calificarea asta să-l întristăm pe Gică Popescu și pe Viorel Moldovan, cred că Naționala României se califică la un turneu final, care ei nu-și doresc să ne calificăm, că suntem foarte slabi. Bine, da, te-am spus la televizor că nu-și doresc, că suntem foarte slabi, Viorel Moldovan și Gică Popescu. Și prin calificarea asta le demonstrăm că noi suporteri ne dorim lucrul ăsta, dacă ei nu-și doresc, care stau în federație, la birou, la căldură și noi stăm pe aici prin frig. Ce ar trebui să însemne calificarea asta pentru, înainte, că noi pentru venim, fotbalul românesc? Noi venim de la Belfast. 3333 de kilometri am venit până aici. Am fost și în Kosovo, am fost și în Andorra, susține Naționala României. Nu stăm în birou ca să ne luăm banii, să nu spunem nimica, că nu merităm să mergem la un turneu final. Noi suporterii ne dorim să mergem la un turneu final. Bun, am revenit în direct, am văzut și pe câțiva suporteri destul de nemulțumiți, așa că o parte dintre foștii jucători din generația de aur au criticat. N-au spus că nu-și doresc. Au criticat doar jocul, într-adevăr. Au criticat jocul, e cu totul altceva. E cu totul și altceva. Exprimarea echipei naționale. Practic, și asta a fost după meciul de repriză a doua cu Israel. Da, unde n-am arătat deloc bine, exact. Și au mai fost niște momente în care n-am arătat bine, dar ne-am mai salvat așa cu puțin noroc sau cu rezultatul de acolo. Sperăm să fie, dacă am ajuns până aici, asta e, poate că mai suportăm încă 90 de minute mai grele, mai complicate, dar măcar să obținem acest punct ca să avem ce să vedem. Am mare încredere că este seara acestei generații. Am fost la Cardiff când generația de aur cu Țara Galilor am reușit să ne calificăm la campionatul mondial din 94. Am mare încredere că Dumnezeu în seara asta se uită și la România. Bun, mulțumesc mult, domnule Sichitiu. Pe repede înainte, așa cum facem de fiecare dată la pauză, ce scor avem? Vedem un 0-0 ca încă să ne încălzim sau din contră poate... Eu sper ca România să conducă, să înscrie ei primii 1-0, da. Să conducă România, că atunci, într-adevăr, altfel poți să-ți organizezi jocul repriza a doua dacă tu înscrii primii. Bun, mulțumesc mult, domnule Sichitiu. Cam atât, prieteni, mergem să vedem prima repriză din Israel-România, apoi ne întoarcem aici să comentăm primele 45 de minute. Sperăm să avem un rezultat încă de la pauză care să ne încadreze în drumul către Euro 2024. Vedem prima repriză și apoi revenim.